Există o teorie care a devenit în ultimii ani colacul de salvare al unei părți din comunitatea științifică, teoria multiversului. Ideea că nu există un singur univers, ci un număr infinit de lumi paralele în care tot ce poate exista, există undeva. Nu pentru că am observat așa ceva, ci pentru că altfel universul nostru pare prea bine făcut. Această teorie a fost gândită ca o scăpare. Dacă există nenumărate universuri, nu mai e nevoie să explicăm de ce tocmai acesta permite viața. Este un fel de ghinionul altora, norocul nostru. Nimic nu e reglat, doar că trăim în singura lume unde lucrurile au ieșit bine. Dar această explicație, care evită ideea de intenție, de rațiune sau de design, nu este lipsită de probleme. O recunoaște chiar Paul Davies, profesor de fizică teoretică, expert în exobiologie și voce extrem de respectată în cosmologie. Citez: teoria multiversului pare să fi devenit explicația cheie a oamenilor de știință pentru a justifica remarcabila capacitate a universului nostru de a susține viața. Dar această teorie îmi ridică probleme. Citat închis. Davies nu este împotriva cercetării teoretice, dar remarcă un fenomen grav. Când știința nu poate accepta mirarea, inventează inflații speculative. Multiversul nu este concluzia unui experiment, este un refugiu intelectual împotriva concluziei inconfortabile că lumea noastră pare gândită. Mai mult, Davies merge mai departe și declară, citez: moartea scientismului, a determinismului său, a visului unei științe transparente care pătrunde în taina universului, a fost pentru mulți dintre laureații Nobel care au trăit aventura cuantică o agonie. Citat închis. Adică, visul modern al unei științe totale, clare, previzibile, a murit. Lumea nu este un mecanism liniar, nu este opacă, dar nici complet transparentă. Nu este haotică, dar nici pe deplin supusă voinței noastre. Și atunci ce rămâne? Ce ne arată universul dacă nu supunere oarbă și nici absurd total? Răspunsul e tulburător de simplu. Citez din nou. Poate cea mai mare descoperire a tuturor timpurilor este că natura este scrisă într-un cod matematic. Citat închis. Adică lumea este citibilă, este scrisă, cu sens, cu reguli, cu proporție. Este ca o partitură care cere să fie interpretată. Nu este dezvăluită complet, dar nici întâmplătoare. Iar acest fapt, că putem citi universul, nu este o iluzie, este o invitație. Paul Davies nu cere să abandonăm știința, ci să renunțăm la ficțiunea unui univers gol. Să înțelegem că dacă natura are cod, atunci există și autor. Și că în cele din urmă, misterul nu este un defect al cunoașterii, ci un semn al adâncimii. Aceasta a fost rubrica O știință care se trezește din visul absolutului. O reflecție despre fuga de sens, mirarea care persistă și știința care se trezește din propriul vis.